ce meleguri noi grăbit alegi. Poți într-o zi să schimbi în oameni mari niște copii. Un buchet din partea tuturor classelor de... Mulțumesc frumos! Doamna directoare, domnul director, vă invităm la încheierea anului de clasa 12-a. Vă mulțumim foarte mult pentru dedicarea și sprijinul acordat în toți acești ani și vă mulțumesc pentru tot. Mulțumim și noi și suntem onorați să participăm la festivitatea de încheiere a acestui ciclu. Ați venit la festivitatea de predare a cheii a celor din clasa 12-a, liceu și a elevilor din clasa 11-a profesională. Este un moment special pentru noi toți, dar mai ales pentru voi. Și pentru aceasta o invit pe doamna director să vă dăruiască un gând bun și o povață, să vă felicite pentru că veți merge pe un alt drum, sperăm la fel de frumos și să vă aduceți cu drag aminte de liceu. Ne-am făcut un speech pe care nu o să-l citesc. E frumos. Cu mergeți pe un alt drum, să aveți tot ce vă doriți și toate bla-blaurile astea. Nu o să vi le spun. Pentru că drumul pe care veți merge nu va fi întotdeauna drept. El va fi cu suișuri și coborâșuri, ca la matematică, da? Când concav, când convex, da? Veți avea parte și de lucruri bune, dar și de lucruri mai puțin bune, peste care cu siguranță veți trece. Dacă vă puneți mintea la contribuție, veți face și greșeli, așa cum am făcut noi toți. Greșeli pe care întotdeauna le putem repara, repet, cu mintea și cu sufletul. Ascultați-vă deci mintea și sufletul. Mergeți pe drumul pe care vi-l alegeți, mergeți fără să vă potigniți, deși dacă o faceți, cu siguranță vă veți ridica. Pentru că orice greșeală se poate repara. Ce să vă doresc?
Sănătate, în primul rând, vouă și familiilor voastre. Și altceva, faceți ce credeți și ce simțiți și ce vă îndeamnă inima și mintea. Mult succes! Stimați părinți, stimați invitați, dragi elevi, este un moment unic pentru unii dintre voi, pentru cei care finalizați cursurile pentru clasa a 12-a și a 11-a profesională. Cuvintele care ar trebui să le punem în mijloc sunt multe, dar mă voi opri doar la câteva. În primul rând, o emoție puternică, o trăire, un entuziasm și un gând care face legătura între trecut, prezent și viitor. Pentru unii dintre voi, școala, liceul, profesionala se termină acum, dar continuă sub altă formă învățarea continuă de pe tot parcursul vieții noastre. Anii de liceu se spun că sunt cei mai frumoși și cred că și pentru promoția 2026 sunt cei mai frumoși. În primul rând, în acești ani frumoși au fost notele, au fost relațiile colegiale, au fost relațiile cu profesorii, cu direcțiunea și cu tot ce înseamnă personalul școlii. Însă, dincolo, ați început să vă formați ca oameni. Să vedeți viitorul, să vedeți ceea ce vă așteaptă, să vedeți cum puteți să vă puneți în practică dorințele voastre. Și, înainte de toate, această deviză, acest motto al nostru este nemaipomenit și v-aș ruga să-l vă rămâne la suflet. Ești la independența, fii independent. Pe lângă felicitările pe care le meritați din plin, aș vrea să vă adresez urări sincere și cordiale de sănătate, de împlinire, de bucurie. Și cum spuneau colegii voștri înainte, da, vă rugăm să mergeți să vă angajați, pentru că și noi, în timp, avem nevoie de pensie. Vă mulțumesc! Să aveți o zi minunată, să aveți succes la bacalaureat și la celelalte examene care vă așteaptă. Mă bucur enorm să mă aflu aici, sunt plin de emoții și vreau să încep prin a le mulțumi tuturor prezenți într-un moment atât de special pentru noi, dar în special domnului director adjunct și doamnei directoare pentru că au făcut acest eveniment posibil. Dragi colegi, au trecut 4 ani de la prima întâlnire. Chiar aici, în locul în care stăm, fără să ne dăm seama, am crescut împreună, am văzut diverse generații care făceau același lucru pe care noi îl facem astăzi și nu ne gândeam că va fi un eveniment atât de important. Dar cel mai important este că ne-am amintit de... ne-am creat amintiri de neuitat. Am ajuns în clasa noua, pierduți, căutându-ne locul, pe care în cele din urmă l-am găsit în prieteniile pe care le avem acum și care sperăm să le purtăm mai departe după liceu. Felicitări! Aplauze, vă rog! Merită! Ce medial? Aproape 10. Bravo! Dau cuvântul lui Bogdan, care reprezintă clasele 11-a de liceu. Bună ziua tuturor, dragi profesori, părinți, elevi și mai ales dragi absolvenți. Astăzi este despre voi, colegii noștri de clasa 12-a, care încheiați un capitol important și începeți unul nou, la fel de valoros. Cei din 12A ne-ați demonstrat că roboții chiar pot prinde viață atunci când sunt construiți cu pasiune și multe ore petrecute în laborator. 12B ne-ați arătat că ce înseamnă talentul, seriozitatea și munca dusă până la perfecțiune. Iar cei din 12C, e bine, voi ne-ați convins că orice excursie poate deveni o aventură și că de cele mai multe ori contează și drumul, nu doar destinația. Anii de liceu credem că nu au însemnat pentru voi doar note și stres, înainte de teste, ci și prieteni, glume, lecții pe care nu le găsim în manuale și mai ales modul de dimineață, cafeaua de la Simpa. Peste ani, toate acestea vor fi amintiri dragi, amintiri care nu ar fi la fel fără profesorii voștri, care uneori v-au stresat,
dar v-au ghidat, v-au susținut și au avut răbdare cu voi, chiar și atunci când era mai greu. Cu siguranță, transformarea voastră în tinerii frumoși de astăzi poartă și amprenta lor. Pentru noi, cei de clasa 11-a, voi ați fost mai mult decât colegii mai mari, ați fost exemple, oameni pe care i-am admirat, de la care am învățat bune și rele. Sincer, o să ne fie dor de voi, de energia voastră, de glumele voastre și de atmosfera pe care i-ați adus-o în liceu. Știm că acum emoțiile sunt mari și bacul bate la ușă, dar dar avem încredere că o să vă descurcați cu toții. Vă dorim mult curaj, succes și oameni buni alături. Felicitări pentru tot ceea ce ați realizat și mult noroc în tot ceea ce urmează. Nu uitați, sunteți de la Independența, rămâneți independenți! Mulțumim și acum predăm cheia de la 12 la 11. Aplauze! Felicitări! Doamnă director, domnule director adjunct, stimat profesor, dragi părinți și colegi, mă aflu astăzi în fața dumneavoastră cu o misiune pe cât de onorantă, de atât de dificilă, aceea de a pune în cuvinte un amestec copleșitor de emoții, amintiri și recunoștință. Mâine pășim dincolo de pragul acestui liceu, însă înainte de a privi spre viitor, simțim nevoia profundă de a ne opri și de a spune mulțumesc. Doamnă director, vă mulțumim pentru echilibrul și dedicarea cu care ați condus această instituție. Ați reușit să mențineți standardele excelenței și să transformați acest liceu nu doar într-un spațiu al învățării, ci într-o adevărată comunitate. Vă mulțumim pentru că ne-ați oferit siguranță, stabilitate și un loc în care am avut libertatea de a deveni cea mai bună versiune a noastră. Domnule director adjunct, vă suntem profund recunoscători pentru sprijinul constant, pentru prezența discretă, dar fermă în momentele cheie și pentru atenția acordată fiecărui detaliu administrativ sau uman. Gestionarea energiei a sute de tineri nu este o sarcină ușoară, iar tactul și răbdarea dumneavoastră au fost esențiale pentru parcursul nostru. Către profesorii noștri, arhitecții viitorului nostru, nimic din ceea ce suntem astăzi nu ar fi fost posibil fără corpul profesoral. Stimat profesor, ne-ați predat formule, teoreme și curente literare, dar dincolo de paginile manualelor ne-ați predat cele mai importante lecții. Lecția curajului, de a ne exprima ideile, lecția rezilienței atunci când lucrurile nu ieșeau din prima încercare, lecția corectitudinii și a demnității. Ne-ați privit dincolo de note, ne-ați înțeles oboselile, ne-ați încurajat visurile și ne-ați iertat stângăciile. Ați fost mentorii, ghizi și de multe ori confidenți. Pentru fiecare oră dincolo de program, pentru fiecare zâmbet de încurajare, înainte de un test și pentru toată răbdarea voastră infinită, vă mulțumim. Un nou început. Dragi profesori și stimată conducere, ne-ați oferit rădăcini puternice, iar acum ne dați aripi. Plecăm de aici cu un bagaj plin de cunoștințe, dar mai ales cu valori morale pe care le vom purta cu mândrie oriunde ne vor duce pașii. Sperăm că am lăsat o amprentă frumoasă în istoria acestei școli și că peste ani veți auzi de reușitele noastre și veți spune cu mândrie, au fost elevii noștri. Vă mulțumim pentru acești 3 ani de neuitat! Astăzi este un moment special pentru că marcăm sfârșitul unei etape importante din viața voastră, chiar dacă pentru noi, cei de clasa 10-a, pare că timpul mai are răbdare. Voi ne-ați arătat cât de repede trec anii de liceu și cât de importante devin amintirile create aici. Vă mulțumim pentru momentele frumoase, pentru energia voastră și pentru toate amintirile lăsate în urmă. Suntem siguri că fiecare dintre voi va merge mai departe cu încredere și va reuși tot ce își propune. Nu spunem adio, ci pe curând. Succes în viață! Bună ziua tuturor! Mă bucur din suflet că am ajuns în această etapă. Sfârșitul acestui ciclu este deosebit pentru noi. Ați fost cu toții o generație de excepție. Mulțumim tuturor, mulțumim conducerii școlii pentru tot sprijinul acordat. Mulțumim din suflet dascălilor voștri, fără de care astăzi nu ați fi fost aici. Și nu în ultimul rând, mulțumim părinților pentru sprijin, pentru implicare și pentru că ne-au fost alături. Vă iubim, vă respectăm și abia așteptăm să vă vedem oameni mari. Mulțumesc în numele tuturor diriginților de clasa a 12-a și a 11-a. Mult succes!
Bună ziua tuturor! Pe scurt, vă felicit pentru momentul acesta, pentru ambiția pe care ați avut-o pentru a parcurge cei 3 sau 4 ani de liceu. Vă doresc succes, sănătate, tot binele din lume. Felicităm conducerea școlii, diriginții, colegii profesori, vă felicit pe toți în primul rând, da? Părinții și pe toată lumea care v-a susținut și vă doresc să vă alegeți acest drum, să-l continuați de fapt. Voi aveți un mare avantaj de a termina acest liceu care vă asigură și un loc de muncă și o calificare în meserii foarte căutate, copii. Da. Felicitări încă o dată, nu vă lăsați, continuați-vă toate idealurile pe care le aveți în acest moment și să dea Dumnezeu să ne vedem, să ne revedem cu bine peste, să zicem, vreo 10 ani. Succes mult! Hai de liceu, împletim cu poezie tot ce ai tu mai bun, mai curat.